Hai că o să te văd. Acum să te văd. Hai, Ionuț. Hai să vă ghicească baba! Hai să vă dau un cărț! Hai, dedu! O, frumosule, chiparosule, inteligentule, vino la baba să-ți ghicească! Nu s-aude. Să stu Caterina. Hai să-ți dau un pumn în gură. Dar ce te enervezi așa? Hai să-ți dau cu ghiocul. Hai să-ți dau un cap până să vedem care e mai tare. Dar ce ești așa recarcitron? Pe nu. Hai să-ți dau cu cărțile. Băi, șmecherul, ce te miri așa? Ia uite la mine la linia inteligenței, o vezi? Ia dă o palmă la baba. Unde-i, bă? Ești sigur cu aia? Dă mâna înaltă. Să vedem. Nu, cred tot în aia. Nu vezi? Ba da, chiar mă și mire și adâncă. Lasă, băi, acolo m-am tăiat cu cuțitul. Dar ia vezi, de talentul meu nu zice nimic, că putea să fiu decan la facultatea de litere, că rești pe toate. A, B, C, D și E. Parcă alea mai multe. Lasă, voi, nu-mi permit să fiu mai deștept decât permisul de conducere. Auzi? Pupația și șapcaliotul matalii. Ia puneți matalii în minte o meserie. Eu la pază și ordine. Măi, fata, dar Doamne ferește, ordinarule, deci de aia ai bătăturile astea în pană. Lasă, bă, ia dă-n cărți să vedem ce zic și ale. Hai să vedem. Ori zice că la școală n-au zis nimic. Aoleu. La drum de seară, o veste cu lacrimi în casă pentru un temei de la o damă de tobără așternut cu un bărbat de verde. Să mortul. Da. Mamă, mă duc acasă și o spar firara dracu de nevastă nenorocită. Dar ce-i cu ea, pupață-și? Păi n-ai auzit, e la așternut cu unul de verde, cu pădurarul în casă. Păi, dar și militarii sunt îmbrăcați în verde, ce naiba? Ai dreptate, nu se face așa ceva, băteam femeia nevinovat. Auzi? Dar tu pe ce dată ești născută? Păi, pe 01. Nu, bă, pe ce dată? Pe 01. Păi ai grupa sanguină. Uite aici. Am eu 2 a 6 1967. Băi, tu știi de câte ori am dat eu telefon la numărul ăla? Cred că dai cu cartelă, că fise de unde. Adică mă crezi prost, recunoaște. Recunosc. Bun, dacă nu recunoștea ce bătută sloi. Auzi? Da, numărul ăsta se pare cunoscut? Nu prea. Păi înseamnă că mi-a văzut o fisă greșită. Băi, vezi că este unul pe aici care vinde valută falsă. Dacă îl găsești, îl aduci la mine, că îi dau o mamă de bătaie. Dar de unde știi tu că are valută falsă? Păi mi-a vândut mie o hârtie de $163. Și de unde știi că e falsă? Măi, m-am prins că era tipărită decât pe o parte. Uite, hai să-ți dau cu ghiocul. Lasă, bă, că dau eu. Băi, șmecule, scoate coarele, animale norocite, scoate coarele odată. Mama, de ce mi-ai spart ghiocul? Cine mi-l plătește mie acum? Lasă, bă, cât costă? $37. N-am atâta, ia o hârtie de 200. Uite, ia înapoi o hârtie de $163, că-s doamnă. Firara, dracu, mi-ai dat hârtie falsă?